Salut, sunt Tony și în recap-ul de azi o să vă arăt cum am făcut $650 sau 2750 de lei în câteva minute, cum au făcut membrii din mentorat banii azi și cum au făcut și membrii gratis din Discord banii azi, pentru că azi am dat semnal la toată lumea. Bine, mult spus semnal, mi-am dat ideea de 3 la toată lumea. Prima oară să vă arăt pe grupul de mentorat ce am spus. Deci, la ora uh, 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 la ora 9:40 dimineața am spus că astea sunt lichiditățile mele marcate. Aș vrea mai întâi cele de sus luate, să ajungem la fără hour gap. Aici am arătat când am intrat. Aici ajunsese puțin mai sus, dar încă nu mi-am pus break-even, nu aveam break-even pe undeva pe aici. S-a dus în jos, au intrat și băieții. Da. Take profit aici, băiatul a avut un entry super, super bun. La fel și aici take profit. Și eu, logic, take profit. O să vă arăt și PNL-ul pe acest trade acum. Asta este primul PNL de 250 și al doilea de 272 și al treilea este pe NQ de 122. Am dat de risc. Astea sunt și execuțiile. Se vede unde am dat buy, unde am dat sell. Da? Și asta e și execuția pentru NQ pe care o să vă arăt puțin mai târziu. Da, tot la fel, se vede unde am dat sell, unde am dat buy, gen unde mi-a luat take profit. Bun. Trade-ul ăsta, cum am luat trade-ul ăsta? Intrasem în zi cu un bias destul de bullish overall și încă sunt bullish, mâine este CPI și sunt bullish pentru CPI. Aș vrea să fiu bullish pentru CPI, aș vrea să se întâmple ceva bullish pentru CPI, dar rămâne de văzut. Cum am zis și în textul ăla, aș fi vrut astea două lichidități luate. Una a fost luată deja, dar a doua nu. Cred că am ajuns. Ok, nu, n-am ajuns în 4 hour gap-ul ăsta. Ăsta ar fi fost targetul meu final, să zic așa, dar din păcate nu am ajuns în el. Așa că da. Dar am așteptat pe un time frame puțin mai mare o zonă ca prețul să dea retrace, după m-am dus pe un time frame puțin mai mic. Am așteptat ca prețul să-mi facă o confirmare din acel retrace că vrea să se ducă în sus. Am intrat, take profitul la această lichiditate pe care am marcat-o, stop loss-ul sub zona pe care o voiam luată, pardon, zona de retrace, pentru 1.7 risk reward, take profitul a fost în cam jumătate de oră, să zicem. Nici un trade destul de ok, un trade destul de frumos. O să vă arăt acum și trade-ul pe NQ. Și pe NQ, trade-ul pe NQ a fost ceva mai tare. Trade-ul pe NQ, dar stați că vorbesc băieții puțin cam mult aici. Puțin cam mult vorbesc băieții. Glumesc. Mă bucur că vorbiți și că vă înțelegeți. Chiar sunt mândru. Ok, deci avem așa. La ora 5 am zis free shorts pe NQ, adică ora 5 fiind... imediat mă uit. Ora 5 fiind aici. La candle-ul ăsta este ora 5. Candle-urile astea. Dacă n-am trimis mesajul. Da, deci free shorts pe NQ. Am spus. După, peste 30 de minute, am luat și tranzacția, da, la 5.43. Cine a ascultat, bravo lui. Da, tranzacția frumos. Fix cum e aici, foarte frumos. Și un băiat de... mi-a dat reply un băiat care chiar a ascultat de ideea mea de trade și a luat un trade foarte, foarte tare, dar nu știu pe unde e, că s-a vorbit puțin cam mult. Eu nu cred că e pe aici, sincer, cred că e mai sus. Stați puțin. Era băiatul... trebuie să-l văd. Trebuie să-l văd. Asta. Băiatul ăsta, Maki. Dar nu știu când a luat trade-ul. Când ai luat trade-ul, boss. Boss. Eu am target mai jos. Stați puțin. Maki. Stați că trebuie să vă arăt neapărat. Ok, aici. E la Members Trades. Ok, my bad. Da, deci băiatul frumos entry unde am zis, unde am dat și o entry, take profitul l-a avut mai jos, a luat un trade mai frumos ca mine, dar da, foarte, foarte frumos trade-ul lui. Și aici la fel,
Targetul meu era o lichiditate de mai jos, prețul se ducea foarte agresiv spre acea lichiditate, am așteptat ca prețul să dea pullback într-o zonă care îmi plăcea mie cum arăta. După ce prețul a dat pullback, am așteptat pentru un candle frumos de reject din acea zonă, am intrat, nice, frumos, da, take profitul la lichiditate, stop loss-ul deasupra zonei de care eram interesat pentru 1.74 risk reward. La fel și ăsta take profit în cât 10 minute. Așa că, da, o zi reușită de trading. Ultima zi din săptămână pentru mine. Am făcut săptămâna asta profit 3.9%. Am trimis și pe Discord. Stați puțin că o să caut from Tony. Ok. De fapt, nu. 3.9 am pus înainte să iau trade-ul ăsta, acum ar fi 4.2 sau ceva de genul. Am făcut 0.3%, 0. Ceva de genul am făcut pe trade-ul ăsta pe NQ. Deci ar veni 4.2%. Da, pe săptămâna asta sunt foarte mulțumit. Sunt destul de mândru și sper că ați avut și voi o săptămână la fel de bună ca mine. Cum am zis, bias-ul meu pentru săptămâna asta rămâne bullish și pentru săptămâna viitoare aș vrea ca să rămână bullish, dar să vedem ce face CPI-ul. Și da, m-am pus recent acum puțin free sauce pentru oamenii care stau până la final, că deja are video 6 minute. M-am pus să învăț macroeconomie. Sunt încă la început, dar mi se pare ceva foarte, foarte tare care are sens și vreau să progresez cât mai mult în chestia asta. Acum, nu știu, e cam greu dacă cumva e cineva care se uită la mine și știe macroeconomie, deși nu prea cred, dar na. Și poate să mă aștept cu un sfat, e bine primit. Dar da. Cam asta a fost și videoul de trade recap. Cum am spus, ultima zi de trade pentru mine, mâine nu o să dau trade, o să fiu liber. Probabil o să fac un live sau ceva dacă nu mai am restricție pe TikTok, dar oricum o să-mi iau iară restricție, așa că da, asta este. Poate o să fac un backtest, ceva, poate, văd eu. Deci da, cam asta a fost. Vă pup, spor la trading și știți voi, cât mai multe take profituri.